Bun, dragi prieteni, e interesant. E interesant pentru că am văzut această chestie, o să vă zic cinstit, acum că am văzut-o la, nu știu care din ei a pornit-o, cred că Georgescu. Am văzut la Georgescu că făcea un întreg tam-tam pe, în mediul online și pe bună dreptate, aș zice eu, despre contul de TikTok Elysium. Din ce înțeleg eu, este vorba despre un băiat pe numele său Isaac. Apparently îl cheamă Isaac. Și Isaac ăsta face un soi de content în care merge la oameni pe stradă și whatever, căcatul ăla în care mergi la oameni pe stradă și zici, îți dau 200 de lei dacă caz în cap acum de aici, după, știi, sau whatever. Genul ăla de content obosit. Și am văzut, dar unde am văzut eu că nu mi-am pregătit, vezi, asta e problema mea. Acest TikTok pe care între timp domnul Isaac Elysium l-a șters. Dar vă rog eu frumos, fiți atenți. 15 lei bocancii de la Farfetch. Ok. 10 lei blugii de la Farfetch. Deci a luat un om al străzii și l-a pus să facă gen outfit check. L-a pus să facă outfit check, dar să zică că gen hainele sunt de pe Farfetch. Farfetch, pentru cine nu știe, deși, mă rog, acum nu vreau să mansplainuiesc, dar gen e un site de luxury brands, de îmbrăcăminte luxury. Genul de site unde găsești o bluză de 3000 de lei. Și el s-a gândit, domnul Isaac, că asta e o idee bună de content. Cam o chestie de genul ăsta ar fi o idee bună de content, ar rupe internetul. 15 lei bocancii de la Farfetch. Ok. 10 lei blugii de la Farfetch. Și geaca? Geaca 25 de lei de la Farfetch. Imaginați-vă un pic. Cum s-a dus Elysium al meu la acest domn pe stradă și a zis în felul următor: tu trebuie să zici despre Farfetch, da? Deci mie asta mi-a atras cel mai rău atenția, cuvântul Farfetch. Adică eu înțelegeam Farfetch. E aplicația, e site-ul Farfetch, gen Farfetch. Dintr-un alt punct de vedere, ok, te duci. Încerc doar să vă fac să mai și râdeți, ok? Scuze, am dat-o. Asta a fost duma, am dat-o. Filmezi, poate ți se pare funny, again, nu e ok nici chestia asta. Dar să te duci să-i zici omului respectiv să zică anumite cuvinte pentru vizualizările tale. Aceste how much is your outfit? Eu le-am făcut pentru a putea să vă arăt vouă că poți să faci outfit-uri mega cool, mega mișto, în sume foarte, foarte mici. Ok, mă rog, nu mă interesează asta. Mă rog, eu nu sunt neapărat fanul contentului de tip how much is your outfit, dar, mă rog, respect chestia asta lui Georgescu, că nu ține neapărat să vadă chestii cât mai scumpe. Dar gen, de aici pornind, am zis, ce mă nene cu Elysium Isaac ăsta? Ce faci? Vă rog eu frumos, este cel mai distop căcat pe care l-ai văzut în viața ta. Trăim în apocalipsă, dragi prieteni, cu tot respectul. Trăim pe vremurile apocalipsei. Straight the fuck up. E apocalipsa informației digitale. E apocalipsa supra-saturației informaționale. Vă rog eu frumos. Vă plătesc plinul dacă îmi ziceți un verset din Biblie. Orice verset din Biblie. Îți plătesc motorina dacă îmi ziceți un verset din Biblie. Un verset din Biblie. Hai că te ajut. Băi, chiar nu mai știe nimeni un verset din Biblie? Chiar nu mai înseamnă nimic credința pentru români în 2024 sau 2023 când a fost postat ăsta? Fiindcă atât de mult ai iubit Dumnezeu pe tine. Un verset din Biblie și vă plătesc motorina. Verset din Biblie? Da. Ce Biblie? Vechi sau nu? Biblie originală în ebraică. Bereșit bara Elohim et ha-shamayim ve-et ha-aretz. Zimu a creat de Dumnezeu cerul și pământul. Felicitări! Acum îți plătește Elysium cu banii de pe web. Banii de pe Wham? Wham ăla ce e? Wham ăla ce e? Ia uite ce se laudă. Wham, am impresia că este o aplicație de betting. Așa tind să bănui. Hai să mai vedem. Ce vindeți aici? Și mere, salată și gogoșor și flori. Gogoșorul ăla, cât costă? Ăsta e cât e 3 lei. Ia, vezi așa, cât e acolo? Ia mă, ce e Wham app? Wham, compete, create, earn. Decentralized gaming ecosystem powered by AI, secured by blockchain, governed by the Wham token. What does that even mean, bro? Decentralized gaming? Să vină Chifoi să ne explice. Invest, poți să investești, guys. Wham invest. Te trimite pe Telegram. Doamne, I hate this shit so much. Vampires, offensive vampires.
collectibles that suck. Bă, da, e ceva care pute mai tare a o țeapă decât să zici unui public, hei, poți să te joci un joc video și să faci bani cu asta. A badass Web3 brand made for pure joy, the word plus the word suck. Ce e asta? Astea sunt NFT-urile. Ia uite. Boy, do these suck. Uite vampirul Palestina. Doamne, oribil această lume. Doamne, oribil această lume distopică. Nu mai vreau. Urmați-vă visele, dragii mei. Gândiți diferit. Nu gândiți ca un salariat. Nu gând... Ce... Dragilor, asumați-vă mentalitatea leului, iubiții mei. Nu gândiți ca niște salariați. Faceți-vă business-uri. Deja ați început, sunteți pe drumul cel bun, vânzând pătrunjel la colț de stradă. Dragii mei, nu rămâneți salariați niciodată. Vă pup. Ceva minunat. Nu mai fiți salariați săraci. Săracilor salariați care sunteți, nu mai gândiți ca un șomer. Acum nu știu, eu am mai multe probleme cu genul ăsta de content. Pe lângă faptul că e de foarte, foarte prost gust, pentru că e foarte facil. Odată că e facil, a doua oară că te folosești de alți oameni la modul nesimțit, știi? Că persoanele astea pe care tu le filmezi nu sunt persoane publice, nu, sunt pur și simplu oameni care încearcă să-și vadă de viețile lor. Și în momentul în care faci genul ăsta de content, tu cumva îi folosești ca pe o marfă. Încerci să smulgi de la ei o reacție, o nu știu ce, da? După aia mai am problema cu folosirea acestor oameni ca mai apoi să promovezi diverse produse. Gen ăsta, Wham ăsta, whatever the fuck it is, crypto gaming ăsta obosit pe care încearcă să-l marketeze acest Elysium Isaac. Nu știu dacă știți, dar mod normal când faci o reclamă, mod normal când imaginea ta este folosită ca să endorsezi un produs sau un serviciu, în momentul acela ar trebui, pe lângă faptul că ar trebui să-ți dai consimțământul pentru asta, pe lângă asta ar trebui totuși să fii plătit. Mă rog, acum... Bineînțeles, nu-i cazul în acest video anume să facă, bă, whatever, publicitate folosindu-se de acești copii. Dar aici a făcut publicitate folosindu-se de acest cetățean israelian care știe foarte bine Torahul. De cât timp sunteți la București? Iarăși. Că știi care e chestia? Dacă vrei să faci acte caritabile și vrei să faci bine în lume, whatever, nu o să faci niciodată TikTok-uri cu chestia asta. Și pe de o parte, pe de altă parte, nu o să faci niciodată bine în lume dându-i unui copil 100 de lei, unui nene sărman să-i dai tot așa niște bani, whatever. Așa nu se face. Adică poți să faci bine pe moment, sure. Dar problemele care duc la situația precară din punct de vedere financiar a acelor oameni, problemele care duc până acolo sunt sistemice și dacă într-adevăr și cu adevărat ești preocupat de genul ăsta de lucruri, ar trebui să încerci să adresezi în primul și în primul rând aceste probleme sistemice. După aia, da, dacă îți iese în cale cineva care are nevoie de ajutorul tău, să-i-l oferi, dar nu este ajutorul pe care tu îl oferi unor oameni care au nevoie de el, nu este contentul tău, nu este, cum să spun, nu poate să fie singura, cum să spun, singurul mecanism prin care tu încerci să-ți construiești un following în online. Pentru că în situația asta ești un jegos, cu tot respectul. Ești ultimul jegos. Ia ce-i cu nenea ăsta. Da, la altele. Să trăiți. Unde trebuie să ajungeți? La căzunie, tata. Vreți să vă iau un bilet să ajungeți acasă? Dacă vrei, tata, și vrei să faci o răsplată la Domnul Iisus Hristos, era bine, tata. Cum vă cheamă? Dumitru. În numele Domnului Iisus Hristos. Cu ce vă ocupați înainte de... Mergeam la sapă când era cu Ceaușescu și... N-am avut 6 ani, am lucrat pe câmp, la prași. Și n-am avut ani mulți să mă bag, am umblat să fac pensii, nu mi-a făcut nimic. Mai mult am pierdut. Copii aveți? Copii? Păi am un băiat. Da. Are 5 copii, de 5 ani a plecat în tragul în fața. N-am mai dat nici telefon, nimic, am pierdut și urmă de telefon, am pierdut. Da, nasoale probleme, tataie. Ia 100 de lei și mulțumește-mi frumos ca să fac și eu niște like-uri pe TikTok. Ia aici de la mine 100 de lei, că nu știu ea, am înțeles. În gara tu, mulțumim. Mulțumesc.
Auleu, și ăsta. Cum îl cheamă pe băiatul ăsta, că l-am tot văzut? Băiatul ăsta care merge la frații Tate acasă, că poate îi pică și lui ceva. Alex, ceva de genul ăsta, da. Deci ăștia fac parte, ca să înțelegeți, dintr-un grup de oameni care vor să fie faimoși în online, fiind fani Andrew Tate și promovând tot ce e mai rău în societatea contemporană, lucruri de genul, da, crypto gaming, NFT-uri, gagici mișto, Bentley-uri, știi, genul ăsta de prezență în online este ceea ce acești oameni folosesc ca să devină faimoși. Am revenit aici cu biletul, mulțumim Fundației Elysium pentru că a făcut acest lucru posibil și în 10 minute... Și Fundația Elysium. Ce e, nene, Fundația Elysium? Deci singurul rezultat care apare în legătură cu ei când dai search pe Google cu Fundația Elysium este fix video în care a zis de această Fundație Elysium. Bănuiala mea este că această Fundație Elysium nu există. Acest om ne-a zis așa că sună ca și când, domnule, noi avem, nu-i așa, un întreg aparat, avem o întreagă infrastructură de ajutorare. Era site sub link. Unde e? Fundația Elias. Elysium Gardens. Radu F. Constantinescu, for some reason. Păi, deci ori ne-a mințit, ori pur și simplu are SEO foarte prost pentru a sa fundație, când nu o găsesc. Hai să mai vedem. Te vedem cum te urci pe tren. Da, tata. Vă mulțumim mult. Am luat un bilet de tren, care cât poate fie. Mă rog. Să vă dea Domnul Iisus să vă apără și ați făcut o răsplată la Domnul Iisus. Sunt fericit că în sfârșit ajungeți acasă. Da, tata. Numele meu? Da, te mă rog pentru dumneavoastră. Că fiul lui Avram, așa, țineți minte? Fiul lui Avram, da. Gata, tata. Isaac, fiul lui Avram. Am băgat pe calcul. Ai, și creștin. E și creștinopat. Isaac, ai înțeles? I-a făcut și testul tataie să vadă dacă tataie e un bun creștin. Ia zi vere, știi cine-i fiul lui Avram? Lui Avram era, nu? Fiul lui Avram, așa ți. Așa ți. Țineți minte? Fiul lui Avram, da. Gata, tata. Isaac, fiul lui Avram. Am băgat pe calculator. Ăsta-i trână, da. Pentru că a știut un verset din Biblie, vreau să vă răsplătesc o sumă. Dacă nu știa un verset, nu-i mai dădea bani. Oricât amărât era. Că ați știut un verset, vă mai dau și 100 de lei. 100 de lei. Vă mulțumesc mult. Domnul să vă dea multă sănătate. A făcut o răsplată mare. Pentru că știți verset din Biblie. Vă mulțumesc mult. Nu să te urc niciodată să rămână. Ultimul lucru pe care mi l-aș dori în viața mea, în viața asta, dacă aș fi vreodată un om fără adăpost, ar fi să vin un copil creștinopat, numai cu cripto și cu Biblia în cap, să mă întrebe dacă știu vreun verset din Biblie ca să-mi dea sau nu 100 de lei. Ultimul lucru pe care mi l-aș dori. Da, efectiv, ți se fărmițează sufletul când vezi căcaturile astea. Pe de o parte, pentru că oamenii ăștia chiar sunt, mă rog, în situații nasoale. De altă parte, că situația asta nasoală devine produsul unui copil care are speranțe de a-și cumpăra un Bugatti, că așa a văzut la Andrew Tate. Tu îți dai seama în ce distopie cruntă și dureroasă trăim? Este ceva incredibil. Testăm ultimul restaurant deschis de Pescobar. Bineînțeles, alt prieten bun, domnul Pescobar. Pescobar Sushi and More. Să vedem de ce este în stare. Deja încep să mă enervez și cred că mă ridic acum și mă duc până la masa lui. Iară cu ăsta, iară cu puștiulică ăsta. Omul ăsta arată de parcă poate avea oriunde între 15 și 45 de ani. Dar și Pescobar ăsta, adică ce te mână ca om cu păr alb la cur? Om de afaceri cu păr alb la cur, ce anume te mână pe tine să vrei să faci colaborări de-astea cu niște copii, cu copilul ăsta? Ce anume? Eu nu reușesc să înțeleg. Rata la Ferrari, da, probabil. Mi-a zis chelnerul că din paharul ăsta nu se bea. Nu știu de ce mai țin pe masă. Trebuie să vină cu mâncarea, să mănânc, să plec acasă, că m-am plictisit. Carpaccio yellow tail cu sos de yuzu. Momentul adevărului. 8.5, lăsăm loc și pentru mai bun. Asta e spicy tuna. Oricum, este cea mai mare, nici nu știu cum să descriu. Să vrei tu să faci. Nu înțeleg, nu înțeleg cum mai multă lume nu percepe chestia asta ca un steag roșu, ca un red flag. Să vrei să faci restaurant cu fructe de mare la București. Restaurantul tău, mândria ta, fructe de mare la București. Ce fructe de mare, băi, copile? Că eu nu mănânc, adică, nu știu, mi se pare, încerc să zic că, like, n-ai cum, da? E foarte greu să ai fructe de mare proaspete, tu fiind la București.
București, asta încerc să spun. Și aș vrea să mai adaug de asemenea și că toată industria asta în ceea ce privește peștele e foarte bolnavă din punctul meu de vedere. Nu știu dacă ați avut vreodată experiența de a mânca un pește sacrificat corect. De cele mai multe ori în pescăriile industriale peștii sunt sacrificați cum? Vă zic eu cum. Sunt scoși din apă și aruncați într-o ladă foarte mare cu gheață. Devii așa. Aruncați acolo. Și ei ce fac? Se sufocă. Și nu se sufocă repede. Se sufocă în niște ore. Înțelegi? Când peștele moare așa, chestia asta se simte și în gustul cărnii. Într-o lume normală la cap, peștele este sacrificat, da? Dacă vrei să-l mănânci, îl sacrifici cum l-ai scos din apă și după aia da, îl bagi în gheață. Vă garantez că este cu totul și cu totul alt gust. Eu de-aia n-am nici cea mai mică încredere în general în restaurante, pescării, chiar hanale, whatever, în București sau în Piatra Neamț. Deși e o păstrăvărie pe la Izvorul Alb de mori. Da, asta zic, știi, adică genul ăsta de restaurante. Am fost odată la un moment dat prin Italia, era un restaurant care avea, era o kerhana, gen, nu știu cum zice în italiană, și avea o propriu pescar. Și acolo nu era cu meniu. Ai șmecheria. Acolo nu era cu meniu. Ăla îți ducea pe mare dimineața și ce prindea, aia se mânca. Era practic, da, nu era la cart. Și aia, adică, acolo e ceva frumos. Și aici, știi, zice, a, că iuzu, că nu știu ce, te păcălește. Ai înțeles, domnul Pescobar? Nu știu, n-am fost niciodată la vreo locație de-a lui, pentru că îmi vine să borăs numai când mă gândesc să merg la o locație de genul ăsta, dar n-am auzit lucruri bune, am înțeles. Pentru 100 de lei poți să-ți parc telefonul în două? Pentru 200 de lei mă las să-ți rup telefonul în două? 200 de lei, dacă... Ăsta e investitor. Ăsta cred că e ceva prieten cu ei, așa se simte. Pare că e ceva prieten cu ei. Ia uite, investitorul. Stă pe telefon, se uită la indicele Dow Jones, ce mai zice. Are câte un scaun în fiecare birou de acționari din România. Șmecher omul. Pentru 300 de lei mă lasă să-ți rup telefonul în două? Nu. Pentru 400 de lei mă lasă să-ți rup telefonul în două? Da. Dar sunt de cartieră înapoi. Deci te bați 100% pentru 400? Da, 100%. Bine, dă-i! Așa, în timp ce-ți distrugi... Iarăși. Telefonul ăla, ce se întâmplă cu el, cine îl aruncă la gunoi, unde îl reciclăm, cum nu, căcat, cui pasă. Hai să luăm niște oameni care se bucură la 400 de lei să-și rupă telefonul, ca noi să facem like-uri pe TikTok. Tu telefonul acolo, vreau să spun despre Tipli. Nu pot să rup. Tipli este un portal de cashback care îți dă o parte din... Hai să spun despre Tipli, sponsorul nostru Tipli, în timp ce ăsta își calcă telefonul în picioare. Hai să-ți zic despre sponsorul nostru. Nu pot să rup. Tipli este un portal de cashback care îți dă o parte din banii cheltuiți înapoi pe comenzile online. Pe el găsești peste 400 de magazine, printre care Flanco și About You. Nu pot să rup ăsta, bă, că mi-aș p*** în el. Găsești Tipli în peste 400 de magazine. Dar cum să rup? Scoate flexul! Cartela, cartela. Opa. Banii adunați pe Tipli pot fi ulterior retrași într-un cont bancar. Dacă intri pe linkul din bio-ul meu, o să primești 30 de lei gratis odată cu prima comandă. Cartela! E rupt în două! Și acum, înainte să dau ăștia 400 de lei, vrei ăștia 400 de lei? Sau cutia asta misterioasă? Înăuntru se poate afla mai mult sau mai puțin de 400? Doamne, asta este boala Dima White. Numai că Dima White era specializat pe un alt fel de street content. Dar e boala Dima White și știi care e chestia? Mai e o chestie interesantă aici. Genul ăsta de conținut, doar cine se uită la căcaturile astea? Te uiți tu, cel de 33 de ani din fața monitorului, care gen mâine trebuie să mergi la muncă și... Cine se uită? Copii! Se uită copii la căcaturile astea. De ce? Cum nu se poate mai prost, mă, mâncați așa? E cum nu se poate mai prost. E cum nu se poate mai prost. Nu avem niciun Dumnezeu. Nu sunt religios, nu cred în căcaturile astea, dar cred că totuși o conștiință comună a ceea ce înseamnă moralitate. Am beneficiat foarte mult ca societate de așa ceva. Ne-ar fi de foarte, foarte, foarte mare folos. Nu mai întâmple căcaturi absolut abjecte și dezgustătoare cum sunt astea. Ia zi, Vere, ce alegi? 400 de lei sau cutia misterioasă? 400. Sau nimic. Știu, dar prefer banii. Prefer banii? Da. Sigur, deci mai gândește-te un pic. Bă, ia cutia, eu iau banii. Merg siguranță. Sigur, deci în cutie se poate afla ceva mai scump sau mai ieftin? Știu, dar mai bine e că sunt mai bine așa. Nu okay. Atent. Bine, felicitări, un rând de aplauze pentru el. Vrei să vezi ce era în cutie? Da. Ia uite ce am zis, ia cutia, mă. În cutie erau... Ia uite-te, mă. 1000 de lei. Nu contează, eu sunt mulțumit. Frate, rup telefonul, vrei, uite-te. Sunt mulțumit, sunt mulțumit și așa. Numai, gata, gata, s-a terminat provocarea aia. Mă bucur, da. Ești un om de altă 10. Bă, că-mi zis să iei cutia, mă. Content, guys. Aveți cum să mă ajutați, vă rog, cu un leu, să mă iau și o sticlă cu apă? Ei, nu te folo la...
Aveți să mă... Du-te la muncă, copile! Ce mă tot... Da, chiar așa. Du-te, măi, copile, la muncă, măi. Stați cu un leu să-mi și o sticlă cu apă. Aveți cum să mă ajutați și pe mine, vă rog frumos, cu 2 lei sau un leu? Pentru că vreau să-mi cumpăr neapărat o sticlă cu apă și chiar nu mai am niciun leu. Mulțumesc. Și cum te descurci cu banii? Mai am 10 lei toți banii. Doamne! Doamne Dumnezeule mare! Deci un om sărac poate primi ajutor doar dacă din sărăcia lui mai dă și la alții. Ați înțeles, guys? Asta este... Asta e the big brain lesson that we can learn. Dorian, care e secretul pentru o viață fericită? No! Ștefan Cristian, asta e re-upload. Da, e tot ei, e tot ei. Trebuie să dai ca lumea la buci, Gionuțule. Dar la ce față conduci? Pare că tu o cam iei la caca, Gionule. În fine, găurile tale, problemele tale, hâț. Și a ce dreacu miroși că mi-ai spart nasul, Gionule. Și nu în felul în care mi-l sparg eu de obicei. Miroșia căcâța. Dacă ai timp diseară, dă-i pe la mine să te speli amărâtule. Îți dau eu să pun durul. Și după ți spar curul. Hai, hâț. Ok, și ce-i faci? Toți banii până pe 10? Oh. Ce faceți? Bine, bine. Ultima... A venit să-l ia pe ăsta în brațe. Data am promis că donez 500 de lei. Că donez oricum 500 de lei în următorul video. E așa că astăzi, iată-ne cu Viorel, care urmează să primească acest cadou. Haideți să mergem la magazin. E fantastic oricum câte videouri își șterge omul ăsta, pentru că multe dintre ele sunt foarte problematice. 3 table șterge. Și ăla de l-am văzut mai devreme la Georgescu. Și ăla gen a fost șters. Dacă intri pe contul lui sunt numai câteva videouri. Și pe mașină până la magazin, povestește-ne de situația în care te afli. Ce să povestesc? Am crescut la casă de copii. Ia lumița. Cum a fost la casă de copii? Rău, rău. Și bine și rău. Dezavantaje, că ne băteau ăștia mari. Dacă crești la casa de copii și ești sărac când ești adult, meriți să fii ajutat doar atât timp cât dai un leu la un băiat în toată firea care îți cere un leu că vrea să-și ia o sticlă cu apă. Ne terorizau, ne masocoreau, băteau joc de noi și eu plângeam că eu când eram mic vedeam pe mai mulți copii că plecau acasă, vinere, în timpul săptămânii. Și eu plângeam că nu aveam părinți, efectiv. Asta era atunci, pe moment. Și cum ați ajuns în condiția asta financiară? Păi, eu... Ca să ne înțelegem, dragi prieteni, acest om se alege cu 500 de lei, în timp ce contul Elysium Isaac are 1 milion de follower pe TikTok și face promovări la Tipli și la Wham. Ați înțeles? Ați înțeles, da? Aveți cum să mă ajutați, vă rog, cu un leu, să ne așa o sticlă cu apă? Du-te, mamă, că ești tânăr. Du-te la muncă. Caramoloz. Știu, dar... Se lucră. Aveți cum să mă ajutați și pe mine, vă rog, cu un leu, să-mi iau și o sticlă cu apă? De la... de pe 3 ani și nu am... A, aveți cum să mă ajutați, vă rog, cu un leu, să-mi iau și o sticlă cu apă? Nu, păi și... să vedem ce... Bine, nu face, nu mai... N-am luat banii, dar să vedem ce am... Și nu mă las... Doamna asta de treabă. Ce vine are doamna asta? De ce doamna asta trebuie păcălită de niște copii nesimțiți? Să inima așa de la stelul și doamne, deci... Soțul a murit în 92, singură, am crescut 5 copii, uite așa sunt toți, cum eu. Trecuși de 40 de ani toți, Dumnezeu, crede în minuni. Tu știi ce înseamnă să crezi în minuni? Uite, ăștia am, doamne, doamne, știe că spun adevărul. Ce 2 lei, ia punțul, am mână până... Am 10 lei. Da, îți dau 10 lei și cu gândul, dacă mai apelezi pe undeva, să-și facă Dumnezeu în cale oameni buni și să-ți dea, când te rogi pentru tine, frate, că și pentru mine. E, Doamne, durerea lui Tantul Maria. Da, Maria, o întrebare am și eu pentru dumneavoastră. Ce v-a făcut să mă ajutați pe mine? Ce v-a făcut să mă ajutați? Cu gândul să-mi dea Dumnezeu putere, cu gândul să-mi ia durerea de la genunchi, cu gândul copiii mei să fie bine, că mai îmi dă și ei cu tine de rei. Și din partea mea? I-a dat un noodle pack. I-a dat 100 de lei și un noodle pack. I-a dat 100 de lei și o porție de tăiței. Un meniu de la puii mei, de la cel mai bun restaurant asiatic din București. Uitați aici. Doamna Maria, doamna Maria nu știe că ăsta pentru promovarea la puii mei a luat niște mii de euro. Doamna Maria nu știe, înțelegeți? Și o filmează, ea plânge săraca. Ea plânge săraca de recunoștință că i-a dat ăsta 100 de lei. Care e cea mai faimoasă persoană din contactele tale? Bă, Andra Măruță. Andra Măruță? Andra Măruță. De unde ai numărul ei?
Bă, de la un prieten. Sună pe cameră pe FaceTime, să vedem dacă îți răspunde. Bine, hai că o să. Are și poza lui pe WhatsApp, ei pe WhatsApp. Hai de Andra. Închis. Scrie pe un TikTok. Bună pentru un TikTok caritabil. Scrie așa. Dacă răspunde, donezi 500 de lei la o persoană care lucrează la casă de copii. O să mă sune înapoi că așa face. Tot da, sim, trebuie să răspundă. Dacă sună înapoi, o să fie cel mai fericit om de pe planetă. O sun iar? Hai că sun. Hai de Andra, răspunde! Vede mesajele și nu răspunde. Vezi pe WhatsApp. Uite poza ei. Mi-a dat bloc. Mi-a dat bloc, Andra. Nu! Pentru un TikTok. Andra, ajută-ne și pe noi cu un TikTok calitabil. Ia mă, e typo? Nu e typo. El asta a înțeles copilul ăla săracu. Calitabil. TikTok calitabil. Pentru că misiunea mea este oricum să fac lumea mai bună. Dați vă rog că donez oricum 500. Misiunea mea este să fac lumea mai bună, guys. Misiunea mea este să fac lumea mai bună. Dându-i 100 de lei la un. Mă las să dau soției tale ciocolata asta? Nu. No. Te pup, bro. Poți să-i dau iubite tale ciocolata asta? Efectiv. Marș în p***a de aici. Gheret că gen, dacă accepti, îți dă 200 de lei. Tare content, frate. Și care e problema? Nu-ți faci... dar prietenul tău nu mă lasă. Dar asta știi să întrebi băiatul. Îl întrebi băiat, bă, vere, mă lași ca și când femeia e gen... Ai înțeles? Mă lași să... Eu-s curios dacă zice vreunul, dar nu știu, nevere, întreabă pe ea. Ce... Păi e femeia lui, da, exact. E femeia lui. Wild. Mi-a arătat și o poză cu Florin Salam. Tare, frate. Bună, cât plătești chiria în București? Nu plătesc chiria, nu stau, am casa mea. Cât costă casa ta? Peste 1 milion. Aoleu, poți să n-arezi cu mâine, unde trebuie să nu te lovească asta? Când, acum? Da. Să mergi la mine acasă? Da. Hai, dacă voi. Putem? Hai, când ajungem la tine, spune-ne așa, ce te ocupi. Acum. Am casa mea, acest copil. Am casa mea, frate, ia, frate. Până ajungi la tine, spune-ne cu ce te ocupi. Bă, frate, afacere, prin plan, că fără asta, îți dai seama că n-ai ce să faci, dar ceva interesant despre mine e că o să scot împreună cu ei și regele Florin Salam o piesă, în scurt timp. Abia am înregistrat-o la studio de acum 2 zile. Uite, să ce ți-o. Frate, eu fac afaceri, dar în timpul meu liber ceva interesant despre mine, eu cânt cu Florin Salam. Doamne, nivelul de ridicol. E atât de ridicol. Suntem pe hol. E casa lui, guys. Are casa lui, e casa lui asta, guys. Doamne Dumnezeule. Din hol putem ajunge la baie, la cămară, la garaj, la birou și la acest living room care este unul dintre... sunt case bune. Sunt case bune, au revenit casele bune. Let's go! Cine n-ar vrea să locuiască în această casă cu living, cu canapele de tipul Ludovic al XIV-lea? Ludovic XIV. Dintre cele mai frumoase pe care le-am văzut vreodată. Super. Dar până atunci baia... Căcănesc cu piano black alea. De la apă, cu diamante. Sunt cu diamante, nu mă nebuni. Hai, lasă-mă, sunt cu diamante, vere. De la apă, sunt cu diamante. Sunt cu diamante. De-aia nu fac copii, vere. De-aia nu fac copii. De-aia sunt bine fără copii, n-am nicio nevoie de copii. Pentru că refuz să aduc un copil în această lume. Că n-ai cum să vin acasă după o zi de muncă, să văd că fiul meu se uită la Elysium Isaac. I failed. I literally failed. Ar crăpa inima în mine. Stați candelabră, să uitați ce candelabră are în baie. Asta e prima baie, nu? Cea mai mică. Da, asta e prima baie. Prieteni, uitați aici bucătăria în mare. O bucătărie modernă dotată cu toate echipamentele pe care... Să te ia fitul cu meme, cu skibidi toilet. Să le poți imagina. Ce ați gătit pe aici? Bă, frate, nu știu. Super. Mămăligă. Românul tot român, cinstit, respect. O mămăligă ce-i drept ar intra și pentru mine acum. Uai, lasă-mă. Canapea frumoasă. Uitați aici, sfânta. Ia uite, Biblia. Păi dă-i 100 de lei care Biblia pe masă, vere. Scriptură, Biblia, așa ceva. Merită și el. Ordin de plată, înțelegeți? Ca să înțelegeți. Mergem la următorul etaj din 3, unde se află 1, 2, 3, 4, 5, 6 camere, 7. Aici e camera mea. Camera ta. La etajul 1 se află 5 camere, din care 2 băi cu jacuzzi și PlayStation și...
Este imaginea unui copil despre ce înseamnă să ai bani. Este imaginea unui copil de clasa a doua despre ce mișto ar fi să ai o casă în care ai jacuzzi și PlayStation. Stai, Bianca, cât plătești chiria în București? Aoleu, Bianca Drăgușanu. Doamne, Bianca Drăgușanu. Ei, bună! Plătești destul de mult chiria aici, în zona în care ne aflăm. Aproximativ 2000 de euro. Trebuie neapărat să ne arezi cu mine înăuntru. Bine, haideți cu mine. Colanții și implanturile. Colanții și... Da, m-am uitat, da, m-am uitat. Dar gen... Nu sunt absolut deloc mândru. Și start cronometru. Pentru fiecare minut care trece la tine... Îmi cer scuze. E funny. Arată ca păpușile alea... Poți să faci dulce dragoste cu ele, le știi? Exact așa arată. Atelier, adaug 30 de lei în seifă. Arată ca mama lui Dexter, din laboratorul lui Dexter. Asta și-a dorit, dacă asta și-a dorit... Nu e body shaming că și-a făcut-o cu mâna ei, ca să zic așa, aș tinde să cred, dar wild. Și femeia asta după aia merge pe la podcasturi sau merge pe la televizor și zice că, păi cum, că un bărbat cu Skoda nu poate nici măcar să-mi scrie pe Instagram. Ok, girl, I mean, do you, I guess. De ziua copilului astăzi donăm toți banii strânși la final la copilaș. Welcome into my showroom. Wow. De unde ai un câine, Louis Vuitton? Jesus, ring light-uri. Da, facem poze. Rochi, nașo, aici îmi și aici avem niște ochelari care sunt un fel de second hand ai mei. Spune-ne valoarea tuturor produselor din camera asta. Peste 30.000 de euro. Mamă, șmecher sunt. Da, frățioare, vrei să te minte, șmecher rău. Ești cel mai șmecher să mor cu ochelarii zei așa lui Bianca Drăgușanu. Stai că mi-a dat cineva un link, eram curios acum. Singurul house tour. Este doar de 1000 de euro. 6600, mesul este 7700. Da, dimensiunea asta. Păi da, e purtată, dar ai de încă am documente la ele, ai înțeles? Uite, mamă, are tămâie la ea în geantă, mă, uite, mă. De unde tu găsi fut? Păi lasă-mă aici. Uite, mă, tămâie, ca să te protejeze. Tăi, mă, că e bine că și eu am. Păi dar nu te uiți în geantă și arăți la, pe cameră. Păi dar e bine, eu te laud, eu te laud. Cred că nu mai sunt prietene de atunci, bănuiesc. Bănuiesc că nu mai sunt prietene de atunci. Cred că ăsta a fost momentul care, în care s-a încheiat prietenia lor. Ce trebuie să fac aici de ochii astăzi, Michael? Vreau să vorbesc foarte rapid despre batoanele lui Sani. A, și pe care le consum și eu. Dacă ai... Măi, reclama! A, dar și eu! Dar de ce spală rochia aia? Nu înțeleg ce se întâmplă. Stai un pic, că n-am înțeles... N-am înțeles. În timp ce Bianca spală aici rochia asta, mai... În timp ce Bianca spală aici rochia asta... Dar de ce spală Bianca rochia aia? Nu înțeleg. De ce a fost nevoie să intre momentul sponsorului când Bianca spală rochia? Vreau să vorbesc foarte rapid despre batoanele lui Sani. A, și pe care le consum și eu. Dacă ai poftă de un dulce sănătos care nu-mi dragă, poți să le consumi. Wow. Atâtea surprize. Un mesaj foarte important pentru toate femeile frumoase din București. Trimiteți mesaj pe Instagram și venim să filmăm turnul casei voastre. Și pentru că au trecut 11 minute, am donat 350 de lei copilașilor de 1 iunie. Și un baton. Îți mulțumim că faci magie alături de noi. Donația ta susține taberele Magic Camp, refugiile pentru... A dat 350 de lei. A donat 350 de lei. Îs curios cât le-a dat batoanele rusa, cum se cheamă. Am donat 350 de lei copilașilor de 1 iunie. Și un baton, nu? Da. Dă-mi și Rusani, da. Dă-mi și un baton din baton. Stai, Bianca, cât plătești? Pentru 100 de lei, mă lăsați să vă sparg geamul de la mașină? Nu. Pentru 200 de lei, mă lăsați să vă sparg geamul de la ușa? Pentru 300 de lei, mă lăsați să vă sparg geamul de la mașină? De ce? Pentru un TikTok. Nu. Pentru 400 de lei, mă lăsați să vă sparg geamul de la... Ai, lasă. Pentru 500 de lei, poți să sparg ăsta? Pentru 600 de lei, mă lăsați să sparg geamul ăsta de la mașină? Asta se gândește. Trade offer. You get 600 de lei, I get, îți sparg geamul de la mașină. You drive a hard bargain. Mă lași, jură-te. Bun. Let's go. Fii atent și una și să-mi dai în tablă. Bum. A. U. A. Hai. Să dăuți. Acum am 600. Ce tare. Foarte tare, frate. Nebunie mare. Nebunie mare. De lei cash. Așa. Sau cutia asta misterioasă de la Essential Galleries. Înăuntru se poate afla ceva mai scump și mai prețios sau nu se poate afla nimic. Gândește-te, dragă. Da. Gândește-te bine ce dorești să faci. Bă, nu știu. Scrisul e frumos. E de femeia asta, da. De-i, sunt vreo 100 de lei acum. S-a
sau un leu? Bani, banul mână. Bani? Ok, deci nu-ți asumi riscul. Felicitări, ați câștigat 600 de lei și cel mai bine timp cheltuit pe jocuri e pe WEM! Ce bine că ne-am făcut și promovarea! Înainte să vă arăt ce ai în cutie, pentru că foarte multă lume mă întreabă, Elisu, cum pot să fac și eu vizualizările pe care le faci tu pe TikTok? O să te văd formula mea și o să-ți arăt cum să faci clienți, cum să faci vizualizări și cum să-ți începi cariera de influencer prin TikTok. Hai să vedem ce era în cutie! Mamă! Am văzut la o pereche de Yeezys. Ce e? Haide, zi, deschide-o! Deschide! Băi, era deci, bine. În cutie se află... Am zis 800. 600 de lei cash și un tricou Palm Angels de 1000. Wild. Scuze, dacă nu-i deranj mult prea mult. A, și el făcea, da, într-adevăr, într-o vreme făcea căcatul ăsta în care treba oameni din mașini scumpe cu ce se ocupă de au mașinile alea. Mi se pare așa o tâmpenie căcatul ăsta, că gen, nu o să zică nimeni, fur de la stat. Aveți o mașină superbă, spuneți vreo cu ce vă ocupați. Dezvoltator imobiliar și v-a ajutat facultatea. Da. Da. Scuze, dacă nu-i deranj mult prea mare, ai o mașină extraordinară. Poți să-mi spui, te rog, cu ce te ocupi? Vinde droguri! Sunt elev. Sunt elev, ok. Scuze, dacă nu-i... Ce vindeți aici? De asta. Nu mai pot. Ce să fac dacă nu mai pot? Nu mai duc, am și eu o vârstă, dracu. Ce învățăm din asta, dragi copilași? Ce învățăm din ce am văzut aici? Că da, într-adevăr, trăim într-o distopie, într-adevăr. Dar, totuși, eu cred că totuși putem să ne tratăm unii pe alții în micro-universul nostru propriu și personal, putem să ne tratăm unii pe alții frumos și cu respect și să ne bucurăm de prietenii noștri și să creăm așa aceste mici sanctuare, măcar niște mici sanctuare. Îți faci un tribuleț al tău. Marian, frumosule, fii drăguț și adu-mi și mie telefonul! Uite, vezi, asta e o glumă. Uite, vezi, asta e o glumă. Te rog, scumpule, îți mulțumesc și scuză-mă pentru deranj. Ce băiat inteligent și cu bun simț e Marian! Ceva superb.